Andrei Escoi vă prezintă știrile Miner TV. Bună ziua, Andrei! Eu sunt Andrei Escoi și știre șoc, șoc, șoc. Astăzi este ziua mea. Nu a mea, Andrei Escoi. Nu a Raj,6 și ziua mea a creatorului. Da. Și uite ce să vezi încă o știre șoc, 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 fix acum dau lucrare la biologie. Asta e. Încă o știre, șoc, șoc, șoc. Ne-au furat telecomanda de la aer condiționat până la 1 mai. Șoc, șoc, șoc. Și Samsung a lansat Samsung Galaxy S8. Și că nu mai se produce S8 Edge. Șoc, șoc, șoc. Dar toate S-urile, S8, S9, vor fi Edge de acum. Da. Și știre, șoc, șoc, șoc. Eu nu știu ce bomboane să le dau la ăia la școală. Hai de capul meu. Crezi că o să vă dau la de-aia de la Poiana. Să pașteți liniștiți. Și încă o știre, șoc, șoc, șoc. Nu mai pot activa netul ăla de la Lace cu Vodafone. Foc, foc, foc. Da. Ce scrie, mă? Da. O să fac o campanie. Dacă vreți să vă înscrieți, o să plătiți 5 lei per știre ca să vă o public în știrile Miner TV. Dacă vreți o știre numai a voastră în știrile Miner TV, trebuie să-mi dați 5 lei. Și uitați, vă dau numărul meu, șoc, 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 ca să mă urați la mulți ani. Deci vă dau numărul meu, 07. Așa, mai departe nu mai știu că folosesc acum telefonul ăla înregistrat și... Aia. Da. Cam astea au fost știrile Miner TV. Nu uitați să mă urați la mulți ani în comentarii. Nu mie am Escoi, nu lui Raj,6 și mie, creatorului. V-am pupat, dați un like și un subscribe, vă lăsăm cu Codrin Caragea care prezintă sport și dusul cu vremea. Bună tuturor, eu sunt Codrin Caragea și vă prezint știrile din sport. 7 versus 7, 6B versus 7, ce a făcut 1-2. Cei de la 7 ne-au bătut, din păcate. 8 versus 7 a făcut 2-4. 8 a bătut 2 penaltiuri iar Oaia 7 a bătut 4. Și uite așa au făcut minutul scor de 2-4 pentru 8. 5A versus 5B a fost 2-1 pentru 5A. 5A a bătut 6 penaltiuri iar 5B doar 2. 6B versus 7 a făcut și în sfârșit la basket 40-104. Ne-am luat bătaie, bineînțeles. Asta e. Dar și am învins o repriză cu minunatul scor de 10-7. Bravo! Da. Și mai vorbim puțin despre fotbal. 5 versus 6 B a făcut 4-1. 5 a bătut-o pe 6. Da, miraculos. Cam acestea au fost știrile din sport. Eu am fost Codrin Caragea și v-am prezentat sportul. Cred că am făcut puțin pleonasm. Astăzi a fost ziua mea, nu a lui Raș, a lui eu.
vă lăsăm cu Dusu care prezintă vremea. Hai, mulți ani fain! Bună tuturor! Eu sunt Dusu și nici nu știu ce mai vă prezint. Cred că să vă prezint vremea acum. Da, după cum vedeți avem o hartă foarte frumoasă. Da, dar din păcate o să plouă. Da, știți că ploaia aduce bogăție, deci efectiv nu este nimic. Ploaia fertilizează solurile și noi avem de foarte multă nevoie de asta pentru că suntem în secetă, cică în zona noastră a Oltenii, în sudul Doljului, cică e deșertul Sahara, cel puțin așa am auzit pe Pro TV. Da. Și cam pe aici, pe la noi, uite, aici o să plouă, iar pe aici o să plouă, pe aici, dar culmea, unde ploua tot timpul, a venit masele astea de nori regi, și acum plouă la noi. Nu mai plouă la Ștină, pe aici, că ia stați. Uite, pe aici nu mai plouă. În rest, totul plouă. Peste tot plouă. A, da, și în afară de câmpia asta verde, care are floricele. Da, bun. Cam astea au fost știrile din vreme. Eu am fost Dusu și v-am prezentat vremea. Acestea au fost știrile Miner TV. Nu uitați să ne dați un subscribe, un like. Și noi ne vedem data viitoare în știrile Miner TV 8. Astăzi a fost ziua mea, la mulți ani, nu ziua Raj,6, nu, și nici ziua lui Dusu, nu, ziua mea, a producătorului. Așa că vă spun un călduros papa. Eu am fost Dusu. Ta-da-da!